Salut! Astăzi vom vedea cum se activează canalele audio pentru boxele spate pe Dacia Spring. Va fi un clip cu 3 părți. În prima parte o să vorbim un pic despre cum am ajuns la această soluție finală de a activa. Apoi vom vedea efectiv cum se activează cu DDT for All. Și la final vom testa una din cele două ieșiri pentru spate, demontând un pic MediaNav-ul și legând la una din cele două ieșiri pentru spate, legând una din boxele originale pe care le-am scos de aici din față când am pus acele MTX-uri. Ok, și ca să luăm cu începutul, prima dată zvonul era că upgrade-ul la versiunea MediaNav 1.0.15.3 ar activa aceste canale audio pentru spate. Din păcate nu a fost așa, deci era doar în zvon. Update-ul la 15.3 nu o afectează cu nimic, adică nu deblochează cele două canale pentru spate. Apoi un alt zvon era că este suficient să activezi acea opțiune de rear speaker din Micom Manager și nici această chestie nu activează de fapt boxele spate, doar activează aceste setări pe care le vedeți aici la setările de sunete, adică să putem să ne jucăm aici, dar deci acea setare de Micom cu speaker, activarea speakerului spate nu face altceva decât activează în interfață. Efectiv în MediaNav canalele nu sunt deblocate. Și apoi am început să citesc toate formurile din Germania, din Rusia, din scoarță în scoarță. Am început să lucrez și cu DDT for All, nu mai lucrasem până acum niciodată. Am avut doar o interfață din aceea Vagcom cu care m-am jucat puțin pe Seatul vechi. Și prima oară am încercat bineînțeles, cu Conway-ul KV902 pe Bluetooth, pe care îl luasem pentru Kanze Plus. Dar deci acest KV902 pe Bluetooth este foarte slab pentru DDT for All, adică nu aveți ce face cu el. Mie, cred că o singură dată mi-a reușit un scan complet cu DDT for All, în rest tot timpul se bloca. Deci acesta pe Bluetooth este foarte slab și nu prea puteți să faceți nimic cu el în DDT for All, cu atât mai puțin să modificăm parametrii audio. După care am zis că hai să-mi comand un Conway 902 pe wireless. Am zis că poate acesta este mai rapid, este mai bun și o să reușesc să modific acei parametri pentru MediaNav. Într-adevăr, acesta a mers foarte bine cu DDT for All, scanarea. Majoritatea modificărilor pe care le-ați văzut până acum au fost făcut cu acest OBD, dar nici acesta nu face față pentru a modifica parametrii audio necesari pentru activarea difuzoarelor spate. Și apoi tot pe forumuri am mai citit că de fapt aceste două OBD-uri de tip LM327 nu știu să comunice direct cu MediaNav-ul. MediaNav-ul comunică prin CAN 2 și ca să conectăm aceste două OBD-uri prin CAN 2 este necesar să facem rocada unor pini 6 cu 13 și 12 cu 14. Și ca să nu umblu aici în el să le desfac pe acestea, mi-am comandat un splitter din China. Am mai stat și după asta vreo lună de zile. Asta este splitterul, deci se conectează la mufă acolo în torpedo. Și la acest capăt am făcut acea rocadă, cum vă spuneam, 6 cu 13 și 12 cu 14.
Și am încercat deci cu Enway wireless. Într-adevăr, când am făcut acea rocadă, nu mai dădea eroare când intram pe setările audio în DDT, dar la fel nu puteam să modific nimic, nici măcar să citesc acei parametri. Și iarăși am luat la frunzărit forumurile ca să găsesc o soluție să pot să activez până la urmă. M-au ajutat și unii colegi de pe Facebook și până la urmă soluția este un OBD Link SX. Este o interfață pe USB. El vine și cu un CD mic unde se găsesc drivere, se găsește și Reno Link, dar nu am folosit. Și pe acel CD se mai există și un mic utilitar pentru că e necesar să schimbăm niște parametri aici pentru acest dispozitiv ca să funcționeze cu DDT for All. Eu am comandat aceasta de pe OLX la 220 de lei. Deși văzătorul spunea că nu este originală, mie mi-a funcționat. Deci să activez parametri audio pentru difuzoarele spate. Da, deci cu acest OBD mi-a funcționat din prima. Pentru că are o viteză mult mai mare și știe să facă automat switch-ul acela, cum spuneam, pe CAN 2 pentru a putea modifica parametrii audio din MediaNav. Și acum o să conectăm OBD-ul la laptop și o să vedem cu DDT for All ce trebuie să facem ca să activăm ieșirile pentru difuzoarele spate. Ok, suntem în mașină, am pus contactul ca să se deschidă MediaNav-ul. Am conectat OBD-ul la mașină, am conectat la laptop și vă spuneam că pe CD-ul cu care a venit interfața, pe lângă drivere mai există și acest executabil Leaf Prep 2. Trebuie să dezactivați întâi antivirusul ca să vă lase să-l deschideți. Da, și aici trebuie să apăsăm pe acest ultim buton din dreapta ca să putem care face ca OBD Link SX-ul să funcționeze cu DDT for All. Apoi deschidem DDT for All, alegem portul USB, alegem interfața roșie, bifăm și ne conectăm. Așteptăm să se încarce DDT for All. Ok, hai să-l facem full screen ca să vedem mai bine. Și la scanarea pe care am făcut-o eu mai de mult, am salvat lista de ecuri aici. Da? Și cel mai potrivit eco pentru MediaNav pe care mi l-a găsit de DDT for All este ULC Gen 4.1 V03. Dăm click pe el ca să se încarce aici jos ecranele. Și apoi la Configuration mergem prima oară pe Eco Configuration. Ok, și aici dăm scroll în jos până găsim această linie cu Rear Loudspeakers. Ea este default pe Not Fitted. Noi dăm pe Fitted, activăm butonul Expert Mode ca să putem scrie și apoi apăsăm butonul de Write. Această setare face exact aceeași chestie ca și setarea din Micom cu Speaker Rear. Activează, cum spuneam, doar interfața grafică a setărilor audio, nu activează de fapt și boxele spate. Trecem mai departe, ce mai avem de făcut? Mergem la Tuning. Și abia aici avem parametri pentru sistemul audio. Eu am făcut rost prima oară de acești parametri de la Lisandru, are acel website lisandru.eu, are foarte multe tutoriale despre Dacia și așa mai departe. O să vă las un link către site-ul lui în descriere. Deci aici sunt parametrii pe care trebuie să-i modificăm ca să activăm ieșirile pentru boxe. Pe linia albastră avem
valoarea citită și aici pe roz putem să selectăm, să ștergem și să punem noi parametri. Eu vă recomand să faceți întâi un backup. Adică nu le puteți copia de aici de la read, dar la write sunt aceleași valori. Până nu le modificați, sunt aceleași valori ca la read. Deci le copiem undeva într-un loc ca să avem un backup în cazul în care ceva nu funcționează. Și apoi punem toți acești parametri. O să-i găsiți în descrierea clipului link către aceștia și apoi, după ce am pus pe toți, dăm aici write all and apply. Apoi, după ce am făcut asta, mergem la SPVR. Aici, din câte am citit, ar fi parametri pentru Android Auto. La fel, facem întâi un backup, copiem de aici de la write și punem apoi noi parametri. La fel putem să dăm write all și mai trebuie undeva aici mai jos, dacă aveți și Apple CarPlay. Dacă folosiți, eu nu folosesc, că eu n-am umblat la acești parametri, dar dacă aveți CarPlay, trebuie să mergem și la SPX CarPlay Parameters și la fel. Faceți un backup la ce găsiți aici, înlocuiți parametrii cu ce veți găsi în descriere și la fel îi scriem și îi dăm un reset. Și cam asta. Deci avem de umblat aici în 4 secțiuni, în Eco Configuration, Tuning, SPVR și SPX, dacă aveți CarPlay. Și încă o chestie aici la Tuning Parameters, la KNF Sound 3, primul de aici de sus. Vă spuneam eu mai de mult că sistemele MediaNav vin cu acel DSP, Digital Sound Processor, și există pentru el, să zic așa, un ecualizator, se cheamă Arcamis, și se pot activa 3 profile pentru acela. Un profil default, un profil de stop bass și un profil de bass attack. Deci cele se pun, unul din ele se pune aici la KNF Sound 3. Eu am pus aici acel profil de soft bass, dar sincer nu am observat nicio îmbunătățire a bassului. Cred că din cauza că boxele sunt pur și simplu prea mici, de 10 cm, și nu ai pur și simplu ce bass să mai scoți din ele. Da, îl puteți testa, deci o să găsiți și acele profile care se pun, vă spunem, aici la KNF Sound 3. Da, și deci după ce am modificat toți acești parametri, acum ar trebui să avem activate canalele pentru difuzoarele spate. Eu acum o să demontez un pic MediaNav și vă spuneam că o să leg una din boxele pe care originale pe care le-am demontat atunci când am pus MTX-urile. O să leg acolo temporar și o să testăm ca să vedeți că într-adevăr funcționează canalele acelea pentru difuzoarele spate. Deci ne vedem imediat. Ok, înainte de a demonta MediaNav-ul și a scoate mufa, trebuie să vă spun că dacă scoatem mufa de alimentare de acolo din spatele MediaNav-ului, când vă punem la loc și deschidem din nou MediaNav-ul, o să ne ceară acel cod radio din 4 cifre. Acel cod îl găsiți în aplicația MyDacia la informații vehicul. Chiar așa scrie acolo, radio code. Deci este un cod din 4 cifre. Și ca să demontăm MediaNav-ul, începem din partea de sus și tragem pur și simplu de această margine. Iese mai greu și nu o să pot să fac treaba asta cu o singură mână ca să-și filmez. Așa că o să demontez și o să revin după ce scot această ramă. Ok, am demontat rama. Ea iese aici în partea de jos cu tot cu butoane. Ca să avem un acces mai ușor să umblăm la MediaNav, scoatem toate aceste mufe de la butoane de jos ca să putem lucra mai ușor. Și apoi cu un Torx, cred că T20, desfacem cele 4 șuruburi de la MediaNav ca să-l putem scoate să umblăm la mufa din spate. Ok, am demontat cele 4 șuruburi și am scos MediaNav-ul și
Aceasta este mufa la care trebuie să umblăm. Aici este, cele două fire sunt de power și celelalte sunt pentru boxe, iar pinii care nu sunt conectați pentru boxele spate sunt aceștia primii doi din partea stângă și de aici de jos ceilalți doi. O să vă las în descrierea clipului diagrama acestei mufe ca să știți cum să le legați. Deci o să mă leg cu niște temporar, acum cu niște fire aici la cei doi pini din capăt. Da, aici e plus și minus și vă spuneam, cealaltă boxă este aici. Aici trebuie conectat lângă acest fir galben. Da, găsiți diagrama în descrierea clipului. Și apoi să conectăm și o să pun înapoi un pic mai de navă și să punem o melodie ca să vedem că funcționează boxa. Ok, deci am conectat firele acolo la una din cele două ieșiri pentru spate, la una din boxele originale pe care le-am scos de acolo din față și acum trebuie să punem contactul ca să pornească media-navul. Și o să ne ceară, cum vă spuneam, acel cod radio pe care îl găsim în aplicația My Dacia la informații despre vehicul. Cod radio, da, în cazul meu codul este 1380. Scuze, a pornit radio și acum am pus pe un stick USB o piesă din aceea royalty free ca să nu am probleme cu copyright-ul. O să punem să cânte și să vedem că se mișcă membrana. Și de asemenea o să punem și o să umblăm în setările audio să dăm doar pe spate, să vedeți că funcționează. Adică că nu suntem conectați la boxele față, suntem conectați la ieșirea pentru spate, da? Hai să-i dăm. Și dacă se vede pe cameră. Să dăm hai să intrăm în ok, hai să intrăm un pic la setările audio, da, și să dăm doar pe spate, nu știu dacă se vede bine. Da, deci acum o să meargă foarte puțin cele pe față și ar trebui să aproape tot semnalul să se ducă către boxele spate. Scuze, cred că a ieșit. Vede că vibrează. Membrana. Se aude, da? Ok, hai să punem pauză. Da, deci asta a fost tot. Deci funcționează acum ieșirile audio pentru difuzoarele spate. Veți găsi toate link-urile în descrierea clipului. Mulțumesc celor care mi-au ajutat cu informații, cu sfaturi. Cam atât deocamdată. Mulțumesc pentru atenție. Nu uitați de like, share și subscribe și ne vedem data viitoare.